blood of Jesus that was De victorious. ce ai zis, băi, așa? Why'd you say this? Fiindcă vrei să mă omori. Because you want to kill me. Tot eu omor, băi. Oh, we'll still kill you. A doua zi o dus-o pe Maria. And so the next day they brought Au Maria. pus-o într-o cameră ca să aud eu că e acolo. They put her in the room next to me so that I hear she was there. Marie, Maria, Dumitru a spus tot, băi. Dimitri has confessed. Te-am adus pe tine să scrii și tu aici. We brought you so that, we know that he told the truth. Scriu cine a adus Bibliile, Tell us who brought him the Bibles, unii are where Bibliile, he has the mats, pe unii le-au dus la ruși, how he took him to cine Russia, l-a ajutat să le ducă. and who helped him take Îi him. dau drumul lui Dumitru. And we'll let Dimitri go. Zic, Maria, Dumnezeu nu a lăsat-o pe But Maria. God wouldn't let Maria tell. Dacă a spus Dumitru, She said, if știe, Dimitri told you, he dar eu knows. nu știu. But I know nothing about it. Ei s-au repezit la Maria să iei la They bătaie. went to Maria and they began to hit her. Maria s-a speriat, a căzut în Maria got comă. scared and she fainted. Ei au pus-o pe mâini și au dus-o They acasă. took her in their arms and they took her home. Vine la mine. And they came to me. Băi, tu ai auzit că vă Maria ta Did aici? you hear your wife was here? Zic, da, am auzit că ați bătut-o. I said, yeah, I heard how you beat her. Băi, i-au spus tot Well, she told us everything. și am dus-o acasă. And we took her home. Spune și tu și te duc și pe You tine. tell us too, we'll take you home Dacă o also. spus ea știe, dar eu nu știu. Well, if she told you, she knows, but I know nothing about it. Oh, ați fost sfătuiți? Oh, you had all this planned out. Și din nou m-au pus pe And scaunele. again, they put me on the chair. Bă, de data asta te I am. said, this time I'll kill O you. băga curentul mai They puternic. turned the power even higher. Și când credeam că gata, a făcut același lucru cu Did mine. the same exact thing. Și când credeam că gata mor, And I thought this time I'd have to die. iar am văzut aceeași lucru. Once again, the same light appeared. Era același It înger. was the same angel. Dumitru, nu te temi. Dimitri, do not be afraid. Tu nu vei muri. You will not die. Mai de trecut printr-o tortură You'll go through one puternică more intense torture, și te scot din mâna and lor. I'll take you out of their hands. Vrăjmașul tău va muri. Your enemy will die. Strigă sângele lui Isus. Plead the blood of Jesus. Iar am început să strâng. Again, I began to say it. Nu mai știu ce s-a făcut cu I mine. don't know what else happened. Când m-am trezit la fel. When I woke up the same way, laying down. M-au dat cu apă și îmi dădea cu They pală. were still slapping me around and throwing water on De me. data asta tot ai spus, They băi. said, now you have to have Când au dat confessed. drumul la aparate, When they turned on their equipment, iar ne-am auzit vocea mea. once again I heard my voice. Sângele lui Isus, sângele lui The Isus. blood of Jesus, the blood of Jesus. S-a înfuriat tare foarte mult colonelul care m-a închetat. The colonel that was in charge of my case S-a got pus very mâna pe mad. telefon, He picked up the phone. o chemat 6 polițari, He frate. called up 6 policemen. Eu atât am auzit, omorâți-l, băi. All I heard was, kill him. O sări cu picioarele pe They mine, jumped on me with their boots. așa de tare m-au farmat, They crushed me so că am hard avut 9 coaste that plesnite, 9 ribs were broken. am căzut în comă. I fell into a coma. Ce-au făcut cu mine? Nu. I have no idea what he did with Eu me. când m-am trezit, un doctor îmi făcea injecții în mâna But when I dreaptă. woke up, a doctor was giving me a shot in the right Spunea hand. că Dumnezeu tău, Dumitru, ți-o mai And dat he kept viață. saying, Dimitri, your God still let you În live. perioada aceea a venit repede fuga, a venit un ofițer și a strigat, hai, domn doctor, că moare colonelul. At this time, an officer ran in and he said, hurry, doctor, the colonel, he's dying. Doctorul m-a lăsat pe mine și a plecat The după doctor left me ofițer. and ran after the officer. Și eu eram curios ce s-a And întâmplat. now I was curious to see what had Cam happened. după o jumătate de In oră, about half an hour, a venit un alt colonel, another colonel came, dar cu o voce blândă. but this time with a humble voice. Dumitru, ce faci tu? Poți să te îmbraci? Dimitri, how are you? Can you get dressed? Dar de ce să mă îmbrac? Why should I get dressed? Și mergi acasă. You're going home. Zic, ați terminat de omorât? So you finished killing me already? Băi, Dumnezeu tău ți-a făcut They dreptate. said, your God's given you justice. Colonelul Presteniu a murit, Colonel Prestanuke's dead. comandantul a dat ordine să te duc repede And the acasă. chief ordered me to take you home quickly. Zic, dar cum a murit? I said, how did he die? Zice, era cu dosarul tău în mână, He had your papers in his hand. a dat o imoragie internă, He had internal căzut hemorrhaging, jos și a murit. fell down and died. Când a venit doctorul, l-a găsit mort. He was already dead when the doctor got there. Comandantul a dat ordine să te duc repede And the chief acasă. said to take you home quickly. Dumitru, să nu te rogi la Dumnezeu tău să mă pedepsească și pe Then he mine, said, Dimitri, don't pray to your God that he punish me too. că eu nu ți-am făcut nici Because you know ură. that I never did anything to you. O mai chemat pe un ofițer, o mai chemat pe un ofițer, They called in another m-a officer. îmbrăcat, m-a pus în mașină și m-a dus They acasă. dressed me, put me in the car, and they took me Când home. am ajuns acasă, fraților, When I got home, nici brothers, nevasta nu mă cunoștea my așa wife distrus didn't even know eram. me anymore. That's how destroyed I Nu putea was. să stau nici în picioare, I couldn't stand up. nici pe o parte, nici pe I alta. couldn't lay down on one side M-a or luat the brațe other. pe mâini, The brothers took me on their nevasta mi-a arms. făcut un pat cu perni și m-a băgat My între wife filled the perni. bed with pillows, and they put me in the Acolo am pillows. stat 3 luni de zile. And that's where I stayed for 3 months. Frații se rugau la patul meu tot The timpul. brothers prayed on my bed every
every night. Misionari au venit din toată lumea. Missionaries came from all over the Ei world. mă filma și pleca. They just took pictures and Eu left. strigam, Doamne, Dumnezeu le trimite And I'd moartea. say, God, just kill me. Doamne, e în viața. Please take my La o life. bucată de vreme a început să miroasă carnea pe After a mine. while, my flesh began to Și am zis, smell. Doamne, nu mai am nicio And I scapare. said, Dear God, there's no more hope. Văd că am început să miros de viu. I'm starting to rot alive. Și după 3 luni de tortură, And de after suferință, 3 months of suffering, când credeam că nu mai am nicio when I scapare, thought there was era no more noaptea hope, târziu, it was very late at night. familia mea dormea, My family was asleep, s-a aprins aceeași lumină din închisoare. and the same night as in the prison appeared in my Același room, bărbat, and the same man spoke. Dumitru, te ajungi să afară! Dimitri, enough. Get out. Am sărit din pat, fraților, I am jumped fugit out of bed. afară. I ran Mă outside. căutam să văd dacă mă mai I doare. kept feeling myself to see if I still Nu mă hurt. durea. Nothing hurt anymore. Puteam să merg. I was able to Mă walk. mirosam. I kept smelling myself. Vedeam că nu miroase. Nothing. Ce s-a întâmplat cu mine? God, what's happening to me? Am visat. Am I dreaming? E realitate. Is this actually Nu true? venea să cred. I could not think. M-am turnat înapoi. I went back into the house. M-am dus în cameră la nevasta, I dormea. looked, my wife and the family was Copiii asleep. dormeau. M-am dus în cameră la And mine. then I went into my room Am găsit pe Îngerul and I Domnului. found the angel of God. Dumitri, Dimitri, te mai doare? do you still hurt? Zic că nu. No. Dumitri, poți să mergi? Can you walk? Zic, da, pot. I said, yes, I can. Dumitri, apucă-te de treabă. Then Dimitri, start working. Mai 4 ani să cari Biblie, You Dumitri. have 4 more years to smuggle Bibles in. Poliția va fi pas cu The tine. police will follow you step by Dar eu voi step. fi lângă tine, But I'll be with you. le voi închide ochii și nu te va putea I'll prinde. blind their eyes and they won't be able to catch you. Or să vadă că nu te poate When prinde. they see they can't catch you, Scrie pe ceva. he said, write this down. Mi-a spus anul, He told me the year, Luna, the month, ziua, the day, că în guvernul comunist and even the hour when the te va communist scoate din government biserica ta, would take me out of my church, din țara out ta of my country, și te va da afară. and they'd kick me out. Fraților, așa s-a împlinit. Brothers, that's exactly how it happened. Acum, fraților, vreau să continui mesajul. Now, brothers, I'd like to continue with the testimony, După care, la urmă, să vă spunem și un vis care l-am avut acum în Oregon. after which I'll also tell you about a dream that I just had in Oregon. Că când m-am întors de România, au trebuit să plec în Oregon. Because 2 days after I returned from Romania, I was supposed to go to Oregon. Și când să-mi schimb clima, te cam simt să nu bine. And when you change the climate all the time and, jet lag, you don't feel so good. Și în Oregon plouă continuu. And in Oregon, it rains a lot, Și nu puteam să dorm noaptea. and I couldn't sleep at night. Îmi petreceam viața pe genunchi. I'd spend all my nights on my knees in prayer, Și strigam înaintea lui Dumnezeu. and I'd cry out before God. Și am adormit și am visat un vis. And I fell asleep and I had a Care dream, la urmă să vi-l spun. which I will tell you at the end. Și o să vă aduc și o bucurie din And I'll România, also tell you about Romania, ca să vă bucurați împreună cu so noi. that you may be happy together with us. După ce m-am venit din Italia, After we came from Italy, așa după cum v-am spus,